Salut, Șerban! Îți mulțumesc că ai acceptat invitația de a povesti despre coaching în cadrul conferinței Skills of the Future. Este un eveniment dedicat dezvoltării de abilități, iar tu ești printre cei mai vechi partizani ai mișcării de coaching din România. Aș vrea să ne spui puțin despre începuturile tale ca și coach în România. Bună, Ciprian! Mă bucur foarte mult să te revăd. După experiența noastră comună aici în campusul Coaching Ethic, mă bucur că văd inițiativa ta și conferința asta, de-abia aștept să particip. Legat de cum am început eu și de ce mi s-a părut mie coaching-ul o chestie interesantă, E o întrebare bună, pentru că nu știam mare lucru, ca multă lume la vremea respectivă, în urmă cu 15 ani. Eram mai degrabă consultant și lucram cu companii mari, cu bănci, și am citit pur și simplu în internetul de pe acea vreme un articol scris de Steve Mitter, care mi-a devenit cumva și mentor ulterior. Și el descria într-un fel această profesie, această intervenție, că eu nici n-am identificat-o că ar putea să fie o profesie. Pe mine m-a intrigat în primul rând ideea de a putea însoți pe cineva fără să-i oferi niște soluții. Mie asta mi s-a părut un paradox, cel puțin cu mindset-ul meu de la vremea respectivă, în care eu mă poziționam clar ca și om care are răspunsuri, are soluții. Știi despre ce vorbesc, pentru că tu ești un veteran al consultanței. E de apreciat că, uite, ești cam așa plecat din business și, uite, ai contribuit la fondarea unui domeniu care este atât de cu creștere atât de mare zilele acestea, mai ales cu pandemia, ceea ce bănuiesc că te-a și adus la acest nou program, New Leader Academy. Ne poți spune puțin despre el? Da, ideea e că eu, pe lângă, efortul pe care l-am făcut eu să mă formez și să înțeleg profesia asta, transformarea mea din consultant provenit din zona de business, cum spui și tu, într-un coach care poate să lucreze cu manageri și team leader din zona asta de business. Această transformare a durat, evident, câțiva ani, proiecte și așa mai departe. Separat de chestiunea asta, am primit invitația să predau într-o platformă globală, adică să fiu pe românește trainer pentru coaching, pentru abilități de coaching. Și asta s-a întâmplat prin 2011 și am început să lucrez cu persoane din toată lumea, ca și mix, să zic, la vremea respectivă, cam jumate proveneau din zona de business, nu erau toți din zona de business. Ulterior am observat că și la noi devine cumva nu i-aș spune o cerere concretă, dar cumva companiile mari începuseră să ne sune pentru proiecte de coaching, deci devenea cumva, apărea această nevoie în piață. Și de-aia am făcut proiectul din Balcani împreună cu această platformă globală, pentru că am zis, dom'le, oamenii fac de ceva timp. Și în acest interval de timp din 2013 până în 2019, circa 7 ani de zile, peste 70 de persoane, între care și tu, Ciprian, au trecut prin acest program. Am avut ocazia să studiez și să descoper că probabil în jur de 70% din cei care au venit erau deja manageri cu foarte multă experiență. Deci asta a fost una din sursele mele de inspirație. Separat, cum ai zis și tu, în pandemie, eu începusem la finalul 2019 un proiect de cercetare prin mese rotunde în care invitam exact acest gen de populație, team leader, manager care conduc echipe, să întreb despre provocările lor și în paralel să studiez și, companiile mari gen McKinsey
au proiecte de astea de cercetare la nivel de team leader și C-level și, și senior manager. Și practic asta am făcut. Am făcut o suprapunere de, să zic, de eforturi, de piețe, de profil, ca să văd dacă într-adevăr și team leaderii din România au, să zic, aceleași provocări ca și cei din piețele vestice. Și am studiat chestia asta până în acele mese rotunde. Programul pe care l-am lansat ca să testez ipotezele de lucru s-a numit Team Leader Accelerator. A fost un accelerator pe care am reușit să-l derulăm în timpul pandemiei. Și cu ajutorul acestui accelerator, care mi-a demonstrat, de fapt, ipoteza era următoarea. Pe baza provocărilor lor, am identificat un set minim de abilități, apropo de exact și de preocupările tale, care intervin, abilități cheie ale team leaderilor, mai ales în perioada asta de pandemie. Și acele abilități izolate le-am transferat într-un program hibrid, transfer de cunoștințe, dar și proces de coaching în paralel. Și la final am măsurat impactul asupra participanților. Am văzut că impactul a fost decisiv în privința colaborării. Deci, practic, a crescut nivelul de colaborare în urma acceleratorului pentru acei team leader și atunci am avut cumva confirmarea că ceea ce măsoară, de exemplu, McKinsey Accelerate, și anume că în pandemie team leaderii și cei care conduc echipe au nevoie de abilități extra. Și abilitatea numărul 1, care, toți, majoritatea au declarat-o că s-a îmbunătățit fenomenal în timpul pandemiei, este cea de ascultare. Ascultarea, știi și tu foarte bine, este cheia de boltă din profesia de coaching. De aici și până la desenarea unei academii dedicată noului tip de lider, n-a mai fost decât un pas. Șerban, fără îndoială, setul de abilități din colecția abilităților de coaching sunt astăzi extraordinar de utile și nu numai în context pandemic, chiar și în contextul evoluției accelerate a mediului de afaceri și a schimbării paradigmelor de business. Mai am o singură întrebare pentru tine, una preferată și pe care o adresez tuturor experților cu care pe parcursul conferinței discutăm despre dezvoltarea de abilități, pentru că e oarecum clar ce fel de abilități trebuie să dezvoltăm, e mai puțin clar cât durează să antrenezi un set de abilități atât de importante în leadership-ul de astăzi. Da, timpul și, cum să spun, perioada asta de transfer pentru abilitățile de coaching per se, eu știu, dacă cineva își dorește să-și schimbe profesia 100%, timpul dedicat de școlile clasice de coaching pentru o traiectorie completă, așa de circa 150 de ore aproximativ, este de minim 2 ani. Ori 2 ani nu are nimeni în această perioadă. Asta a fost și filozofia și, eu știu, de-aia am și testat conceptul, nu neapărat reducând, dar alegând exact abilitățile cheie care pot influența și care pot fi transferate, exact cum ai spus și tu. Este, pe lângă factorul timp, mai este un lucru și anticipez un pic, poate că este în întrebarea ta și genul ăsta de... Un manager care conduce o echipă își poate pune întrebarea, dar am 3-6 luni să intru într-o academie, de ce aș face chestiunea asta? Eu am observat că în afara acestor cerințe de a juca un multirol, apare o presiune dublă și dată și de lucru de acasă, care nu se știe. Bineînțeles că poate ne vom întoarce într-un an și munca asta de acasă va mai dispare, poate nu de tot. Asta este un factor care întrerupe, ca să zic așa,
relaționarea dintre membrii echipei și lider, un factor destul de important care pune o presiune. Și al doilea este dispersia indivizilor apropo de generații. Deci există un conflict generațional clar. Generația X, eu aparțin acestei generații, în general a ajuns acum să conducă și chiar și în capacitățile de consultanță vedem foarte multă generație X. Membrii echipei sunt millennials dominant și vin din urmă și generația Z. Ori acești membri mai tineri suportă diferit aceste presiuni date de dispersia către casă și de întreruperea relaționării. Deci pentru ei, un team leader trebuie să obțină rezultate în aceste condiții în mod accelerat cu toată lumea. Aici nu există o alegere, deci trebuie toți cumva să fie motivați să obțină rezultate. Am scris acest program pe baza unei testări beta de anul trecut și la rândul lui programul este supus în primele 2 semestre. Voi testa și Academia, deci 2021 e destinat testării. Am manageri reali care conduc echipe în acest program beta și în continuare aștept probabil pentru toamnă, când termin prima iterație, a doua serie de beta ca să pot să definitivez programul. Dar întrebarea ta e legitimă. Există factorul timp și factorul motivațional. De ce aș vrea eu să aleg o academie un pic pe repede înainte? Asta ar fi răspunsul meu. Șerban, eu îți mulțumesc tare mult pentru aceste informații. Abia aștept să ne spui rezultatele programului beta și de ce nu poate în toamnă să avem a doua ediție a conferinței Skills of the Future în care să intrăm în detalii despre acest program. Poate înainte de a încheia cu mulțumiri că ai participat la această conferință, unde să îți scrie cei care sunt interesați să se înscrie la programul New Leader Academy? Sigur, eu pot fi contactat foarte ușor pe pagina mea dedicată Șerban Chinole pe Facebook, True Coach. Deci True Coach este un nickname de la pagina de Facebook. Pot fi găsit și prin mesaj pe LinkedIn sau pe site-ul nostru iconsultants.ro. Există telefoane acolo la contact și primim cu drag oricine este interesat de acest program. Bineînțeles că noi, în primul rând, avem interesul să calificăm foarte bine persoanele care intră în seria beta, pentru că seria beta e o serie de 6 persoane. Deci asta este. O tură înseamnă 6 persoane. Nu facem un efort de ăsta de masă. De masă, da. Este un program de test și are, bineînțeles, niște avantaje din toate punctele de vedere, dar totuși este un beta. Da? Deci asta e. Și aștept cu drag și toamna, în care, dacă ne mișcăm cu talent în vara asta și cu pandemia și cu toate, poate prezentăm studiul de caz de la prima iterație. Abia așteptăm, Șerban. Mulțumesc, succes. Ciprian, și ție succes la conferință. De-abia aștept să particip și să văd ce se mai întâmplă în lumea abilităților.